Bună seara și mi-am găsit la o nouă ediție Arena Publica. S-a încheiat un nou sezon în Divizia Națională, un sezon care practic nu s-a remarcat cu nimic deosebit. Șerif a devenit din nou campion a Moldovei, cucerind cel de-al 12-lea titlu. Dacia, chiar dacă a pierdut partida cu FC Costuleni din ultima etapă, a luat din nou argintul. FC Tiraspol, una dintre revelații acestui sezon, a cucerit primul trofeu important din istoria clubului, Cupa Moldovei, și a obținut din nou medaliile de bronz după cele cucerite în 2006. Despre felul cum a decurs sezonul fotbalistic 2012-2013, dar și despre echipa națională care va întâlni Polonia la Chișinău în preliminarele mondialului din 2014, discutăm în această seară cu managerul general al echipei Emil Sami Ohei, domnul Marin Mitran. Bună seara și bine ați venit la Arena Publica. Dar și cu jurnalistul sportiv Sergiu Carauș. Bună seara, Sergiu, și bine ai venit la Arena Publica. Bună seara. Cine caioase în ultima etapă din Divizia Națională, la finalul meciului Zimbru FC Tiraspol, un suporter a intrat pe teren și a întrerupt partida câteva clipe. Acesta s-a îndreptat spre galeria tiraspolenilor, arătându-le semne obscene. Zimbru s-a impus în fața formației FC Tiraspol cu scorul de 2-0. Zimbru a deschis scorul în meciul de pe teren propriu cu FC Tiraspol în minutul 29 printr-un gol al lui Alexandru Antoniuc. Gazdele au reușit să mai înscrie odată în minutul 90 prin Gheorghe Andronic. Astfel, galben-verzii au obținut prima și ultima victorie în acest sezon în fața formației FC Tiraspol. Am avut multe ocazii să marcăm. Am jucat cu o echipă foarte bună, cu deținătoarea Cupei Moldovei, însă am avut un meci foarte bun și plecăm în vacanță cu capul sus. Zimbru a încheiat campionatul pe locul 6, aceasta fiind cea mai slabă clasare a echipei în perioada independenței Republicii Moldova. Понятно, что сезон смазали, но последней игрой показали, что не все так плохо, как кажется. FC Tiraspol a avut cel mai bun sezon din istoria echipei. Echipa lui Vlad Goian a cucerit medaliile de bronz și a câștigat în premieră Cupa Moldovei. До этой игры, может быть, да, сейчас уже нет. Если Дача проиграла, мы могли оказаться на втором месте. Până în acest sezon, cea mai slabă clasare a Zimbrului în Divizia Națională a fost locul 5 ocupat în 2005 și 2008. FC Tiraspol a mai cucerit medaliile de bronz în anul 2006. Într-un alt meci, Academia și Speranța au oferit un meci nebun pe final de sezon. Cele două echipe au remizat în ultima etapă, scor 2-2, după ce Speranța conducea cu 2-0 din minutul 9. În celelalte meciuri ale ultimei etape, când o victorie au obținut Șerif, FC Costuleni, Emil Sami și Rapid. FC Speranța a deschis scorul în meciul cu Academia în minutul 4 prin Vadim Cricimari. Peste doar 5 minute, același Cricimari a dus scorul de pe tabelă la 2-0. Academia a redus din diferență în minutul 16 după golul marcat de Eduard Avram. Scorul final a fost stabilit la mijlocul reprizei a doua de același Avram. În alte meciuri ale ultimei etape, Șerif a învins în deplasare Nistru cu 2-1, FC Costuleni s-a impus cu același scor în fața Daciei, iar Milsami a învins la Bălți Olimpia cu 1-0. Rapid nu a jucat, câștigând la Masa Verde partida cu Iskra. În acest sezon, Șerif a devenit pentru a 12-a oară campioană cu 80 de puncte acumulate și cel mai bun golaveraj. Al doilea an consecutiv, medaliile de argint au revenit Daciei, iar podiumul a fost completat de FC Tiraspol. Vor părăsi Divizia Națională Iskra, care a fost exclusă din campionat, și Nistru, care a terminat pe ultimul loc. Așadar, domnule Mitran, Sergiu, s-a încheiat un nou sezon fotbalistic, un sezon care, cum ziceam, cred că nu s-a remarcat practic cu nimic, cu anumite excepții, ce mă refer la partidele care s-au jucat. Cum vi s-a părut dumneavoastră, domnule Mitran, sezonul 2012-2013? Da, a fost, nu cred că a fost un sezon foarte reușit. Sezoanele trecute, mi-aduc aminte, 2010, 2011, a fost mult mai motivat, echipele erau mai motivate, lupta era mai mare pentru orice punct. Acum, anul ăsta a fost un campionat mai slab, nu știu din ce punct, poate și financiar, echipele nu prea au finanțe să mai susțină patronii nou bani, nu știu ce s-a întâmplat. Dar cred că e o problemă și aici, fiindcă dacă nu ai bani ca să plătești jucătorii, să ai banii la zi, să poți să te susții, e greu să joci fotbal. Jucătorii au nevoie de mâncare, cazare, lucruri și cred că ăsta e un punct foarte, foarte important. Sergiu? Într-adevăr, este un sezon slab, practic unul din cele mai slabe din care țin minte. Da.
putem spune, din prisma financiară, au probleme, practic, din 12 echipe în divizia națională, 8 echipe, sigur, au avut probleme financiare, cu rețineri salariale mari. Și atunci e mai greu să jucăm fotbal în aceste condiții. Lumea nu a mai venit la stadion, rezultate nu au fost strânse. Eu mă refer la Sheriff, spre exemplu, pentru că cel puțin sezonul trecut Dacia a devenit campion, a mai schimbat un pic din hegemonie sau cel puțin a schimbat în campionat multe lucruri. Sheriff din nou a devenit campioană, Tiraspolenii din nou sunt în vârf, din nou domină practic fotbalul din Moldova, două echipe care au impresionat bine, mai mult Tiraspol a impresionat decât Sheriff. Ce ziceți despre aceste două echipe? Dar totuși, dacă urmărim tot parcursul campionatului, Sheriff a acumulat puncte la începutul campionatului, da? În turul campionatului, cum ar veni, da? Dar a observat că pe sfârșitul sezonului, pe sfârșitul anului și începutul sezonului, în returul campionatului, au avut mari probleme Sheriff. Au pierdut foarte multe meciuri. Melsami de 2 ori, 3-0, 2-1 acasă. Deci nu mai au avut putere. Au avut șansă mare, că au acumulat multe puncte la începutul campionatului și au rezistat până la sfârșit. Și celelalte echipe, desigur, neavând forța și puterea să-i ajungă, normal, au rămas și au câștigat campionatul. Bineînțeles, pe merit, dacă distanța care o vedem de puncte e enorm de mare, da? E rușinos așa, să pierzi la o așa mare distanță. Dar oricum, Sheriff a avut un lot mai, comparativ cu celelalte echipe, a avut și un lot probabil și mai bun, pentru că sunt mulți jucători care vin din afară. Da, și situația financiară a fost mai stabilă, dar au avut o mare problemă, atacul. Din unul din cele mai puține ani, din ultimii ani, au avut probleme în atac. Nu avem un golgeter din partea Sheriffului, a înscris puțin, a spus acest fapt și antrenorul. Din 2013, Sheriff, la începutul anului, a avut mari probleme. S-a clasat practic într-un clasament în 2013 pe locul 3, provizoriu. Dacă luăm Tiraspol, a fost echipa momentului, echipa anului 2013, începutul de an, 32 de puncte în 13 meciuri. Melsame pe locul 2, într-un top, chiar am realizat un top al anului 2013 și FC Tiraspol pe primul loc, Melsame pe 2, Sheriff tocmai pe 3, Dacia 4. Da. E un clasament interesant. Are Sherifful cel mai slab atac pe care l-a avut vreodată de când evoluează în divizia națională? Greu de spus, dar a acumulat victorii foarte grele. 2-1 cu Ostuleni, 2-1 cu Speranța, echipe care au luat bătaie și au luat multe goluri. 8-1 cu Zimbru a luat Speranța. Sheriff a bătut doar cu 2-1. Da, victorii la limită. A avut. Poate fi un motiv asta să o promoveze un pic, să o susțină pe cei de la FC Tiraspol sau cel puțin să-i lese un pic în umbră, pentru că au fost jucători din lotul Sheriffului care au evoluat în prima parte a campionatului, după care au fost cedați la FC Tiraspol, cel puțin au fost împrumutați. Da, dar nu prea au jucat nici la FC Tiraspol. Ivanov de mult n-a prins lotul, Captain e rezervă și el, e greu de spus. Acolo e Goian, echipa lui, el a pregătit-o, probabil în meritul lui, nu al lui Sheriff sau a avut cuiva. Într-adevăr, au avut o perioadă de pregătire foarte bună și vedem și clasamentul 2013 în care au avut doar o singură înfrângere. Acum, ultima etapă care practic nu au fost motivați după cucerirea cupei. Și o echipă foarte omogenă care joacă combinativ. Exact. Nici nu cred că o să se schimbe foarte mult la Tiraspol în angrenaj, fiindcă, cum spune și Sergiu, echipa e omogenă și au un stil de joc pe care îl cunosc foarte bine. Acum, dacă aduci 2, 3, 4 jucători, să zicem, de la Sheriff, să strică angrenajul ăsta. Acum, angrenajul e puternic și au o echipă bună, stabilă. FC Tiraspol, revelația sezonului din divizia națională. Cum vi s-a părut echipa? Pentru că și ea a mers, au urcat treptele până ajunge la locul 3. Și era o echipă care, cred eu, era foarte capabilă să producă oricare surpriză. Echipa, cum am spus, echipa momentului, dar se simte mâna lui Goian aici pentru că a lucrat mult și spiritul lui de luptă. Pentru că jucătorii luptă în teren, jucătorii sunt foarte disciplinați. Practic, e cea mai disciplinată echipă. Și asta contează pe terenul de fotbal atunci când asculți indicațiile antrenorului și asta se vede pe teren, se vede în clasament. Iar momentul adevărului pentru FC Tiraspol, sigur, va fi cupele europene. Ce zici de echipele din Chișinău? Dacia a luat de nou medalie de argint, Zimbru, o clasare care nu cred că își merită locul fiind de echipa fanion a țării și cea mai iubită echipă. Care credeți că sunt problemele? Bine, că probleme financiare sunt oriunde. Păi, Dacia, practic, și-a păstrat lotul pe care l-a avut, adică nu a făcut mari schimbări de jucători, mulți jucători au rămas plecat mulți jucători, au plecat foarte mulți jucători.
Au plecat mulți jucători, dar într-adevăr în aceste condiții să devii vicecampion în condițiile Dacia este un rezultat notoriu, chiar foarte bun. Nu poți concura cu Sheriff care are salarii la timp, salarii bune, condiții de pregătire. Dacia n-a fost nici în Antalya, în Turcia, cum s-a pregătit majoritatea echipelor în acest sezon. Asta multe spune. Să devii vicecampion, eu cred că e un rezultat foarte bun pentru jucătorii care nu și-au luat salarii și nu au fost motivați. Dar Sergiu are dreptate. E o situație în care, dacă urmărim așa pe ansamblu, Sheriff și Tiraspol au mari avantaje. Ei aici se antrenează, aici au masa, aici au cantina, au hotelul, te culci, totul exact. Celelalte echipe din Chișinău, din Moldova, de oriunde sunt din zonă, ești în autocar cel puțin o oră pe zi, o oră jumate. Deci îți dai seama cât pierzi pe zi, că mergi la stadion, până faci antrenament, vii înapoi, mergi la masă, vii înapoi, până te odihnești, ești la hotel, îți pierzi 2 ore pe zi, 3 ore. Este un avantaj foarte, foarte mare pentru Tiraspol și Sheriff. Dar nu asta înseamnă că au câștigat pe merit, bineînțeles, dar este un lucru foarte important. Dacia a avut o problemă psihologică și cu care s-a confruntat destul de bine, a reușit a ieși din acest impas, pentru că atmosfera din echipă nu predispunea la rezultate și să concurezi cu Sheriff. Dar locul 2, până la sfârșit, este locul 2. Medalii de argint și în istorie așa va rămâne. Domnule Mitran, vă întreb despre Milsami, pentru că și Milsami a avut un avânt destul de bun în partea a doua sezonului, a revenit Fane Stoica înapoi la echipă, a transferat jucători importanți până la urmă, care au făcut diferența cel puțin. Care sunt, adică cel puțin, schimbările pentru viitor, pentru următorul sezon și faceți o caracteristică mică la evoluția, adică echipei? Pot să spun că în perioada de iarnă, de exemplu, când am mers în pregătire în Antalya cu echipa, echipa a avut jocuri foarte bune. Deci am jucat bine, am avut meciuri, am jucat cu Cabal, a făcut un rezultat bun 2-2, echipă bună, am jucat din Bate Borisov, am jucat un meci foarte bun. Deci echipa se vedea că are forță, avem putere. Ne-am pregătit extraordinar. Nu știu ce s-a întâmplat spre finalul campionatului, acolo am pierdut puțin din echilibru, dar pe ansamblu cu echipa care avem și lotul care normal trebuia să fim în primele 3. Deci noi suntem poate dezamăgiți un pic, dar până la urma urmei trebuie să fim mulțumiți cu locul 4, să zicem și că ne-am calificat în cupele europene. Era un obiectiv foarte important pentru echipă. S-a realizat, asta e foarte bine, mulțumesc staffului, toți a echipei, a toată lumea, patronul care ne-a ajutat și totuși și a noi a fost o stabilitate cât de cât foarte bună. Ca să spun și eu din Milsami, într-adevăr, echipa a avut o pregătire bună în iarnă și se vede locul 2 din clasament în 2013. Exact. Și bine, a cedat poate undeva psihic, fizic, după meciul înfrângerea cu FC Tiraspol, când am o serie de acolo am pierdut mai multe consecutive. Da. Dar pe ansamblu, într-adevăr, s-a văzut că e și o stabilitate financiară. Au fost și la Milsami rețineri, două luni, din câte știu eu, dar s-a trecut și peste asta. Ce mă bucură pe mine la Milsami, pentru că le-a dat Fane Stoica șansă tinerilor și joacă tineri de 18 ani, ceea ce lipsește mult campionatul Moldovei la unele echipe care luptă pentru primele poziții. Și dintre primele poziții, Milsami a fost echipa care a folosit jucători tineri. Poate și din cauza asta am pierdut anumite puncte. Ați văzut că am băgat pe Mâțu în poartă, portarul tânăr, a greșit, dar e un portar foarte bun de perspectivă, vă spun. Și alți tineri, Ciofu și așa mai departe. Deci avem copii buni și asta, cum spui, da. Sheriff a folosit doar în ultima etapă tineri. Haideți să vedem un pic de statistică acestui sezon, care sunt echipele calificate în cupele europene și continuăm discuția despre club și despre viitor. Okay. Sheriff, Dacia, FC Tiraspol și Milsami sunt cele 4 echipe care vor reprezenta Moldova în cupele europene din sezonul viitor. În acest sezon s-au mai evidențiat formațiile Rapid și FC Costoleni, care au obținut cea mai bună clasare la final de sezon, dar și Zimbru, care a reușit scorul campionatului. Campioana Moldovei, Sheriff, va reprezenta Moldova în Liga Campionilor din sezonul viitor, unde va începe participarea din a doua rundă preliminară. În Liga Europei vor participa următoarele 3 clasate. Este vorba despre Dacia, FC Tiraspol, deținătoarea cupei, și Milsami. Toate 3 vor debuta în prima rundă a competiției. Chiar dacă nu va juca în cupele europene, cea mai bună performanță din istorie a obținut-o în acest sezon Rapid, care a terminat pe locul 5. Sheriff s-a evidențiat la capitolul cele mai multe victorii și
și goluri marcate. Cel mai frecvent scor cu care s-au încheiat partidele a fost cel de 1-0. Cu acest rezultat s-au încheiat 36 de meciuri din totalul de 198. Cele mai multe goluri au fost marcate în meciul etapei a 28-a, în care Zimbru a învins Speranța cu 8-1. Aceasta a fost și cea mai categorică victorie a sezonului. Golgheterul campionatului a devenit Gheorghe Boghiu de la Milsami cu 16 goluri marcate. Gheorghe Boghiu, golgheterul, jucătorul de la Milsami. Ziceam despre viitor, despre echipă pentru sezonul viitor. Ce planuri aveți, ce pregătiți, achiziții noi, pentru că jucați în cupele europene. Și cred că vă doriți cel puțin să treceți în următoarea rundă, pentru că Milsami trece o tură de calificare. Noi și în momentul de față avem o echipă foarte bună, stabilă. Eu cred că ne-a lipsit ceva pe final de campionat, dar echipa e ok, e puternică, noi avem lot bun. Poate cu o modificare, 2 se vor face, poate 3, cu jucători, dar doar peste tot ce avem în lot acum, ca să... Trebuie să mergi în Europa să nu te faci de rușine, acolo trebuie să arăți calitate, să joci fotbal. Și cred că toate echipele moldovenești trebuie să facă schimbări. Și Șerif trebuie să facă achiziții, și Dacia, dacă vor să demonstreze ceva, că pe lângă lotul care l-au mai trebuie ceva. Dar eu vorbesc de echipa Milsami, deci se vor face ceva achiziții, dar acum să vedem, avem o pauză scurtă și... Veți aduce jucători din campionatul intern sau de peste hotare? Din campionatul intern avem jucători, am adus și acum în iarnă, ați văzut, am adus 3, 4, 5 jucători tineri, jucători de perspectivă. Acum nu cred că se vor mai face. Probabil că o achiziție și așa și 2 străini, că fiindcă s-ar putea să mai plece și un jucător străin sau mai vine cineva. Deci noi trebuie să ne gândim foarte bine acum la strategia clubului pentru sezonul viitor. Guilherme a fost în probe, acum A fost în iarnă, a fost în probe. Încă nu se știe nimic concret, nu trebuie neapărat să-l vindem sau poate va juca în cupele europene și după aceea se va face vreo mutare, nu se știe încă nimic concret. În 2013 s-a remarcat că a jucat bine. Păi că eu cred că, părerea mea, că a fost unul dintre cei mai buni atacanți sau jucători ofensivi din campionatul Moldovei. A avut un sezon foarte bun. Revenim la cupele europene, echipele care ne reprezintă. Milsami, cel puțin, credeți că are forța să treacă în următoarea rundă și la fiecare în parte, pentru că problemele cu care se confruntă, spre exemplu, Dacia, problemele financiare pe care le are Dacia, jucătorii care au avut rețineri de salarii. Eu cred, din punctul ăsta de vedere, echipa noastră nu are problema aceasta financiară, chiar așa la nivelul Daciei, dar dacă ne pregătim foarte bine și cu tot seriozitatea, avem o posibilitate. Acum depinde și de ce parteneri primești în campionat, în cupele europene, dar dacă trebuie să ai și puțină șansă în fotbal, așa e în fotbal. Eu cred că avem șanse, avem echipe bune. Tiraspol, Șerif, Milsami, Dacia sunt echipe bune, sunt cele mai bune din campionatul intern, au demonstrat și rezultatele. Avem șanse să trecem de turul întâi, sigur, depinde de adversar, cu ce adversar vom ajunge să jucăm și în rest eu cred că sunt șanse. Dar, vă spun încă o dată, va fi momentul adevărului, să vedem, într-adevăr a fost un an atât de slab sau sperăm la mai bun. Ne apropiem de pauză. Vreau să vă întreb despre echipele care vor promova în acest sezon în Divizia Națională. Mă refer la Veris, care sigur va juca în Divizia Națională din următorul sezon și probabil Dinamo Auto, care la fel este aproape de a promova, sau chiar și Saxanul din Divizia. Dinamo Auto a promovat deja. A promovat matematic, doar dacă va obține licența. Păi la asta mă refeream. Mă refeream la licență. Pe 10 iunie va fi comitetul federației în care va decide dacă obține licența. Vrei să spui tu? Eu vreau să felicit echipa Veris. Mi-a plăcut și jocul din cupă, deci finala. Chiar dacă au pierdut, au demonstrat că au o unitate de grup, un antrenor bun, un staff bun, deci sunt pe drumul bun. Veris cred că sunt pe drumul bun. Au demonstrat ca o echipă, au arătat ca o echipă bună în campionat. Plus că acum și fostul tău coleg, Sandu Grecu, e manager general acolo, am înțeles, nu? Da. De scurt timp și am încredere și în el și în oamenii de acolo. Sperăm să aducă un plus în campionatul moldovenesc. Și e foarte important. Am înțeles că au obiective destul de mari la această echipă. Își doresc să construiască un stadion. Săptămâna viitoare am înțeles că vor să joace în Divizia Națională pe nocturnă, adică nu cum fac celelalte cluburi, că semnează un acord cu cei de la Zimbru și vor să joace pe nocturnă. Foarte frumos. Principalul să implementeze tot pașii de dezvoltare pe care sunt înscriși în planul lor de activitate, să urmeze acești pași și să vedem o echipă competitivă, o echipă bună, pe care am văzut-o și în finala cupei, într-adevăr un colectiv bun. Asta e primul argument foarte al lui Veris, este că au un colectiv bine închegat, care luptă pe teren unul pentru altul, nu pentru salarii și bani.
Dar și asta contează, că și asta e la nivel acolo. Asta s-ar putea să fie și treptele pe care le-au parcurs, etapele pe care le-au parcurs în divizia B, divizia A, inclusiv și rezultatele, cred că ar putea să... Și ce mai vreau să completez, să nu uităm și Dinamo Auto, dacă promovează, noi am jucat un meci de cupă cu ei, împotriva lor, dacă mă țineți minte, anul trecut. da. Au o bază frumoasă, au condiții foarte bune de joc, e foarte bine, sunt bineveniți când ai condiții unde să joci fotbal și să... Nu? Ca să completez și de Veres, nu numai Veres a jucat în toate ligile, a jucat și FC Costuleni. Nu e asta problema principală, problema de atârnare față de fotbal. Da. Până în acest moment sunt la nivel. De Dinamo Auto, într-adevăr, au o bază fantastică. O bază foarte bună. Are 3 stele, dacă nu greșesc, după Zimbru și care au câte 4. Și e una din cele mai bune. Echipa e destul de bună, cu jucători crescuți de Șerif, sunt din partea stângă a Nistru, o echipă competitivă. Apropo, au eliminat Academia în cupă. Da. Sunt pregătiți pentru divizia națională, dacă și Saxon este o echipă solidă, au și ei un complex mai Și l-au modest. făcut acum, vară. Da. Continuăm discuțiile doar după o scurtă pauză, vorbim despre echipa națională, despre convocările pe care le-a făcut Ion Caras, așa că rămâneți pe Publica. Până a trece la echipa națională, vorbim despre un turneu mai puțin obișnuit pentru fotbalul moldovenesc. Este vorba despre bătălia portarelor. Vladimir Lifșiț este cel mai bun portar de fotbal din Moldova. Apărătorul buturilor de la Rapid, Ghidi Ghici, a câștigat concursul bătălia portarelor, organizat pentru al 3-lea an consecutiv de fostul antrenor de portare al naționalei, Adrian Bogdan. Portarul formației Rapid, Vladimir Lifșiț, l-a învins în finala turneului Bătălia Portarilor pe coechipierul său Mihai Moraru cu scorul de 6-5. Ну, я не думал о финале, думал выигрывать каждую игру там, как будет. Очень рад, что выиграл. Câștigătorul primelor două ediții, Nicolae Galance, a fost eliminat în acest an în semifinale. Nu cred că să mai particip. Nu știu precis. Trebuie să vii și ăștia mai tineri, să arăte ei. Eu deja mi-am arătat. Pentru prima dată, competiția Bătălia Portarilor nu a avut invitați de marcă. La edițiile precedente, oaspeți de onoare au fost vedetele fotbalului românesc Gabi Balint și Bogdan Stelea. Это мы все будем с каждым годом развивать. Я думаю, что можно будет поменять и стадион для того, чтобы болельщиков больше, скажем так, вместилось. Пригласить побольше там европейских звезд и вообще можно пригласить звезд мирового футбола. Cred că cea mai reușită ediție, ați văzut câți suporteri, câți copii au fost la acest turneu. Au asistat atâta lume când la unele meciuri din divizia națională nu se adună. Competiția din acest an s-a desfășurat la două categorii de vârstă. La seniori au participat 32 de portari din divizia națională și divizia A. Cel mai bun golkiper a primit un set de mănuși creat chiar de organizatorul turneului, Adrian Bogdan.
Aș vrea să vă întreb și despre acest turneu, ce reprezintă cel puțin pentru fotbalul moldovenesc, pentru că este la 3-a ediție și nu prea am întâlnit astfel de evenimente în Europa, cel puțin, să fie o bătălie a portarilor. Da, în Europa sunt, dar într-adevăr pentru Moldova e ceva inedit, un turneu interesant, are priză la public, a fost tribuna plină, ceea ce nu se întâmplă la meciurile din națională. Într-adevăr, le-a plăcut spectatorilor, a fost spectacol, ceea ce trebuiește spectatorilor. S-au duelat portarii, practic toți cei mai buni din divizia națională, cu mici excepții, nu toți au participat, bineînțeles că sunt și în cantonament, la loturi naționale, dar a fost frumos. Am înțeles că ai participat și tu la... Da, am participat și am pierdut în fața lui Copelciuc, portarul lui FC Tiraspol. Asta e. Domnule Mitran, dumneavoastră ce ziceți despre evenimentul organizat de Adrian Bogdan? Da, un eveniment frumos, am participat și eu, ca și în fiecare an. Și anul ăsta chiar a fost, parcă pentru mine mi-a plăcut un pic mai mult, a fost mai frumos, mai bine organizat, chiar a fost excelent, mi-a plăcut. Atmosferă bună, cu multe surprize, deci felicitări pentru Adrian și pentru domnul Poate Renat, căpăta amploare acest eveniment în țara noastră? Adică, sau cel puțin pot fi descoperite noi talente la acest turneu? Nu știu dacă putem vorbi de noi talente, un turneu specific, mai mult pentru spectacol, dar asta contează, de asta ne avem nevoie. Aici contează mai mult condiția fizică, pregătirea, sunt mai multe puncte pentru portar și e interesant. Mie mi-a plăcut. E greu de spus că putem găsi talente aici, e foarte greu, cum spune și Sergiu. Trebuie să vezi mai mult. Aici e competiție, e o luptă. Nu e un meci de fotbal. Meciul de fotbal sunt alte emoții, e tactică, este. Pot să spun că se remarc și anul trecut a fost organizat destul de bine. Da, și anul trecut, da. A fost tribuna plină. Și anul acesta la Nevial au fost mulți portari. Interesant. Să spun despre o noutate despre învingătorul competiției, Vladimir Lifshitz. Cunoașteți că este în litigiu cu Rapid. Da. Nu a primit salariul timp de 3 luni și a reziliat contractul. Și din câte am înțeles, nici nu va recupera banii, pentru că deja au fost discuții, patronul Rapidului sau fostul patron al Rapidului, nu știu cum să-l mai numim, pentru că l-a predat echipa lui Belardelli, am înțeles că așteaptă să dea banii. La unde e ceva oficial? Nu există nimic oficial. El deja și-a reziliat contractul și de anul viitor va juca la FC Tiraspol. Să trecem și la echipa națională pentru meciul cu Polonia, care va fi ziua de vineri. Ion Caras nu a făcut mari modificări în lotul național în comparație cu ultimele două partide din preliminarele mondiale din 2014. În locul lui Nicolae Josan, Igor Picușceac și Igor Bugaiov au fost chemați Alexandru Grosu, Gheorghe Ovseanicov, Artur Pătraș. Din lotul final lui Caras fac parte 23 de jucători. În timp ce naționala Poloniei va veni la Chișinău cu atacanți care au jucat în finala Ligii Campionilor, selecționerul Moldovei va miza pe atacanți din divizia națională. În lotul final, pentru meciul cu polonezii, Ion Caras i-a lăsat pe Anatolie Doroș și Gheorghe Ovseanicov, ambii de la Rapid, dar și pe Alexandru Grosu de la FC Tiraspol. Pentru prima dată, într-adevăr, Grosu este convocat, dar nu cred că este o surpriză. Îl urmăresc de mult, zicem, el are 10 goluri marcate în campionatul nostru național, este un indice destul de bun. Ion Caras nu i-a convocat pe Igor Picușceac, Nicolae Josan, Igor Bugaiov și Serghei Gheorghiev. Ultimul nu are drept de joc din cauza cumului de cartonașe galbene. Caras a declarat că principalul obiectiv în partida cu Polonia este de a obține cel puțin un punct. Cred eu că echipa națională a Moldovei nu mai este echipa din tur. Un meci de egalitate îi scot practic pe polonezi din cărți. Numai după joc noi putem spune că a fost un punct prețios, a fost un punct acumulat. Meciul Moldova-Polonia se va juca pe 7 iunie. Tricolorii vor începe pregătirile pe 1 iunie. Eugen Cebotaru, Alexandru Gațcan și Artur Ioniță vor ajunge ultimii la lot pentru că au programate meciuri în campionatele unde evoluează. Domnule Mitran, în lot ne-am uitat în lotul ultimul, cei 23 de jucători, doar portarul Negai de la Milsame este în lot. Gheorghe Boghiu a fost convocat, inclusiv mai fost 2 jucători, este vorba despre Rasulov și Petru Levcă, care nu au mai prins lotul cel de 23 de jucători. Despre Boghiu, selecționerul zicea că este un jucător bun, este un jucător de careu, dar nu intră în calcule pentru meciul cu Polonia. Este mai bun probabil meciul cu San Marino sau altă echipă. Păi nu putem să clasificăm așa un jucător, că e mai bun cu San Marino sau e mai bun cu Polonia. Deci fiecare echipă e la fel de valoroasă. Vorbim despre, e o calificare, nu?
Deci și cred că și San Marino, când pornește calificările, exact cu aceleași șanse ca și Moldova sau Polonia sau Anglia sau așa mai departe. Și eu cred că Bogiu e cel mai bun jucător momentan din campionatul Este și nostru, cel mai bun goalgetter-ul goalgetter și vă spun că are viteză. Bogiu are și viteză, are și forță și la Mirsami nu joacă doar în careu. El vine din spate, noi jucăm combinativ, deci eu cred că merita măcar să le ia în lot și să joace 10 minute. Părerea mea. Dar să nu uităm că și Pițurcă, al nostru, domnul Pițurcă, nu l-a luat pe Rusescu, de la Steaua în lotul naționale, care au ieșit goalgetterul campionatului. Așa că putem să echilibrăm. Despre Leucă și Rasulov sunt doi jucători tineri care cred că ar merita cel puțin să fie măcar, nu știu, a doua repriză să fie la final, pentru că ar obține experiența astfel. Eu vorbesc acum din punctul de vedere. Eu cred că ar fi pe Leucă sau jucătorii mai tineri, e bine să joci ei în meciurile amicale, acolo poți să verifici, nu în meciurile oficiale. E mai greu. Dar sunt jucători tineri, cum ai spus, și de perspectivă și cred că o să vină pas cu pas, încet așa. Dar Bogiu merita să ia șansa. Până la urmă, dacă tot am început să vorbim despre atacanți, avem atacanți pentru că selecționerul declarase că își dorește o echipă mai ofensivă, să mizăm pe faza atacului mai mult decât să ne apărăm. Bine, a zis că în meciul cu Polonia o să încercăm să ne apărăm, dar și să contraatacăm. Ce nu știu dacă vom reuși. Și ziceam de atacanți pentru că avem cu cine juca. Nu prea am văzut fotbaliști care ar putea să facă diferența la echipa națională. Mă refer la atac. Da. Sunt atacanți, dar sunt puțini. Într-adevăr, nu avem din ce alege. Sunt câțiva care joacă peste hotare, câțiva în campionatul intern. De Bogiu, dacă tot ați vorbit, pot să spun că ar merita o șansă, într-adevăr. Este și goalgetter, deși în 2013 cam a marcat doar 4 goluri, dacă nu greșesc. Dar este un atacant care a fost numit cel mai bun înaintaș al anului. Este un atacant care are experiență și ar putea face lansament. Cel puțin ar merita o șansă. Da, exact. Asta, da. Merita o șansă. Da. Spune că este pentru San Marino. San Marino n-a fost convocat dacă este pentru San Marino. Și în plus, un meci poți să joci tactic, să pierzi și după aia să schimbi tactica și ai nevoie de un atacant de care spune el că e de careu. Probabil că selecționerul știe mai bine cum să pregătesc jucătorii la antrenamente, îi urmărește, noi nu urmărim, noi poate suntem subiectivi sau știi, sunt așa momente, dar dacă dânsul a selecționat, asta înseamnă că au selecționat cei mai buni jucători. Trebuie să o luăm așa cum... Atacanții avem pe Doroș și pe Ovseanicov, care practic după ce a revenit a înscris un gol în campionat când era la Olimpia, după a plecat la Rapid, practic nu s-a evidențiat. Doroș, bine, un jucător care era titular, este titular la Rapid în parcursul campionatului. O modificare care cred că a surprins pe cineva, mă refer la Grosu. A marcat un gol în finala cupei cu Veres. Ce puteți spune despre acest jucător? Poate Sergiu, eu nu-l cunosc așa foarte bine, nu vreau să intru în substanță, vorbesc despre ce cunosc. Bun, jucător disciplinat, am scris și în campionat, are 9 goluri la activ, dacă nu greșesc, marcat și în finala cupei. Nu știu, are merită și el... 10 goluri are înscris. Nu știu, m-am uitat recent și era 9. Ar merita și el o șansă, de ce nu? Nu știu dacă îi va da această șansă cu Polonia, asta deja selecționerul va decide, că oricum lotul 23 și are din ce alege. Dar cu Kyrgyzstan, de ce nu? Ar merita o șansă. Trebuie să folosim cât mai mulți jucători, pentru că, într-adevăr, dacă ne uităm la alte selecționate, folosesc, și dacă vorbim de Polonia, au un jucător care ar putea debuta cu Moldova, are doar 19 ani, împliniți la 20 mai. Este vorba de Zelinski. Într-adevăr, joacă la Udineze, un club nume, dar e din 94, născut în 94 și iată, nu se iesc să se convoace și să joace contra Moldovei, nu e San Marino. Ce ziceți în general despre convocările pe care le-a făcut? Față de celelalte convocări pe care le-a avut pentru celelalte meciuri, au fost jucători care, bine, erau cu experiență, erau jucători care nu prea aveau, nu jucau la club, nu aveau club, cel puțin echipă de club. Cum o vedeți convocările acestea pe care le... Într-adevăr, meciul precedent cu Polonia, pe care l-am pierdut cu 2-0 în deplasare, sunt câteva schimbări. Nu mai sunt în lot Racu, Kovalciuc, Ivanov, Picușac, Alexiev. Selecționerul a schimbat puțin și a convocat și tineri, a încercat ceva nou. S-a văzut schimbări în joc. Sunt puțin, sunt spre bine. Că cel puțin în meciul cu Ucraina am încercat să ne menținem, să ne apărăm și să contraatacăm. Ucraina am jucat. Sunt schimbări spre bine, dar rezultate, din păcate, mai așteptăm. Reușim să producem surpriza la Chișinău cu Polonia, pentru că polonezii au jucători în lot care au jucat o finală de Liga Campionilor, Lewandowski, Pșicek, care au fost titulari la Borussia Dortmund. Valoarea lor, cred că
Cum a este și evident. declarat domnul antrenor, domnul Caras, se vor apăra foarte bine și pe contraatac, probabil, cum a spus dânsul dar șanse totdeauna sunt, când încep de la 0-0, deci șansele sunt egale, dar va fi un meci foarte greu. Să nu uităm că și la Naționala Moldovei joacă jucători care joacă la Dinamo Moscova, joacă în campionatul Rusiei, nu? Mulți jucători și au o anumită valoare, campionatul Rusiei fiind unul foarte puternic, așa că eu nu cunosc foarte bine campionatul Rusiei acum și jucătorii exact care joacă, dar acești jucători trebuie să ne bazăm pe ei, nu? Fiindcă joacă într-un campionat puternic și trebuie să demonstreze încă o dată că sunt adevărați. Eu sunt optimist și sunt convins Și că eu putem reuși un 1-0 sigur, cel puțin. Sperăm la Exact. victorie, chiar la victorie, nu la egal, pentru că meciul din deplasare a demonstrat că putem juca, am scăpat din penalti cu greu, Da, am avut și noi ocazii, a avut Picușceac când a ciupit bara, a fost Suvorov, a fost Racu, Exact. au fost momente în deplasare și am jucat cu Polonia de la egal la egal. Și în lotul ăla am avut și mai mulți jucători în vârstă, dar acum cu sânge proaspăt putem face fața acasă, în fața cu spectatorii, sigur că da, propriilor sigur. spectatori putem face față. Mai ales că polonezii au mari probleme în apărare. Din jucătorii convocați, Piszczek nu a fost convocat pentru că este accidentat. Mai este un jucător mic de la Torino, este accidentat. Este Kowalczyk, care a jucat la Dinamo Moscova, este accidentat. A trebuit să-i schimbe chiar acum, pe ultimul moment. Celeban de la Vaslui sunt jucători fundași. Și dacă nu greșesc, Piszczek și cu Glick sunt jucători de bază care sunt fundași dreapta, mai mult pe extrema dreaptă joacă și acolo pune de mâncat pentru noi, pentru că să te infiltreze la selecționată e mult mai greu, pentru că chiar dacă ești un jucător de valoare la alt club, pentru că e și acolo o omogenitate care să știu și putem face acolo diferența, pe extrema stângă de atac a Moldovei. Tactica aleasă de selecționer, să încercăm să ne apărăm și în acest meci. Este o tactică bună sau mai bine mizăm pe contraatac, chiar dacă scrâțim în faza ofensivă? Păi, eu cred că avem șanse, cum spune și Sergiu, deci șanse sunt. Acum, jucătorii noștri sunt foarte valoroși, au și ei o valoare, cum am spus, joacă în Rusia și deci ei trebuie să demonstreze că putem să câștigăm împotriva Poloniei. Și eu cred că vor face un meci bun, un joc bun. Ai întrebat de tactică. Orice tactică e bună dacă aduce rezultat. Exact. Poți să te aperi și cu 11, dar să câștigi de final cu 1-0. Rezultatul contează până la urmă, pentru că în baza lui spectatorii vorbesc, vin, dacă nu e rezultat, sigur, se schimbă multe. Despre Lewandowski, spunea că joacă Lewandowski, meciul din deplasare nu a făcut diferență, nu s-a văzut pe teren. El este bun la finalizare, dar dacă închizi mijlocul, jucători, eu consider pe Błaszczykowski mult mai periculos, pentru că în meciul de deplasare el și-a marcat și a dat și pasă de gol, a fost și capitanul echipei, un jucător de creație, care dacă îl închizi bine, atunci reușești să blochezi Lewandowski, atunci nici nu mai ajunge la minge. O echipă probabil să încercăm să o construim pentru naționala noastră, meciul cu Polonia. Pe cine ați vedea în teren, din lotul pe care l-a convocat Ion Caras? Foarte greu de spus. Asta selecționierul decide, el răspunde pentru rezultat. Noi putem comenta, putem alege 100 de loturi, oricum nu putem conta și nu decidem nimic. Unicul jucător care într-adevăr merită să fie locul 11 titular este, practic, consider că este jucătorul anului Moldova, altul nu văd, pentru că nici nu prea joacă toți. Este Alexandru Gățcan, care a fost liderul național și joacă și meci de meci la FK Rostov și eu îl consider titular sigur. În rest, pot face schimbări. Ce spuneți despre Artur Ioniță, spre exemplu, care a promovat în prima ligă elvețiană, din Liga a doua, cu Arau? Artur Ioniță, al doilea jucător care a meritat, pentru că este un jucător tânăr, joacă în Europa, unicul practic care joacă în Europa, într-un campionat destul de puternic, dar bine în Liga a doua, dar a luptat pentru promovare, acolo unde sunt bani, sunt investiții, am văzut și spectatorii cum... FC Arau o echipă foarte puternică, e cunoscută. Echipă normal de tradiție. Și Ioniță a demonstrat în meciurile cu Ucraina, cu Muntenegru, după ce a fost convocat. I s-a dat o șansă, a demonstrat că poate, sunt sigur că va conta pe el. Ce ziceți de Suvorov, care joacă la Academia? Ați văzut, a ratat un penalti în ultima etapă, practic, forma pe care o are el. Reușește să-și revină cel puțin până la meciul cu Polonia, pentru că ultimele care a fost, de obicei a fost schimbat. A fost schimbat în a doua repriză, spre final din repriza a doua.
Știți, Suvorov este un jucător foarte bun pentru Moldova, un jucător valoros, este tehnic, talentat, dar într-adevăr în ultimul timp condiția lui fizică lasă de dorit. Nu știu dacă poate rezista un meci întreg, mai ales la național. Nici în divizia națională nu a jucat, nu a fost integralist la toate meciurile. Dar e un jucător bun. După accidentare a scăzut. Sperăm că va reveni și va ajuta și selecționata Moldovei și va prinde un contract bun peste hotare, pentru că iarna tot a încercat de la un club la altul și nu a reușit. Este un jucător în care place spectatorilor, este iubit și doar trebuie să facă pasul ăsta. Păi e și o problemă, că ești pe final de campionat, echipa nu mai e motivată, nu mai ai niciun obiectiv și normal că și scade echipa, scade și jucătorul, chiar dacă el are valoare. E așa de înțeles. Dar el o să își revină cu siguranță și dacă și la lotul național o să dea totul. Și... Interesant, pe mine m-a mirat că polonezii au programat un meci amical marți cu Liechtenstein. 2 zile până la meciul cu Moldova și joacă un meci amical cu Liechtenstein. Cred că sunt normale, un joc școală. Deci, cred și Liechtenstein nu este o echipă care cu San Marino, pentru că și-au revenit cei de la Liechtenstein, au o echipă destul de omogenă. Bine, nu este peste... nu poate fi comparat... Nu, e un test bun, nu e o problemă. Și România, Moldova, pentru că ei și-au luat un adversar asemănător cu Moldova. Da, și România au jucat ieri cu o echipă de Liga 3 din România. Câștigat 5-1 și... Na. Că joacă amical și zboară direct la Chișinău, aterizează joi la 14 și ceva. Dacă cineva vrea să întâlnească pe Lewandowski, Błaszczykowski, sunt încrezuți în ei, forțele lor, cine știe, fiecare... Ne apropiem de finalul emisiunii. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și telespectatori în arenă în această seară. Sper să ne întâlnim și în alte ediții de Arena Publica. În câteva clipe urmează știrile ore 23, prezentate de colegul meu Vlad Burac. Vlad, bună seara! Ce știi are la această oră? Vitalie, bună seara, doamnelor, domnilor. Trebuie să-ți mărturisesc că rămân și eu la sport cu câteva știri. Amatorii de fotbal din Bălți au avut parte de o zi excepțională. Cei 4 care au participat și practică freestyle fotbal au participat la o competiție și au încântat publicul cu prezența lor. Cine a organizat acest concurs și de ce, aflați la știrile orei 23. Vlad, îți mulțumesc, că așa rămâne și Vlad la fotbal. Vă mulțumesc cei care ați fost alături de mine în această seară în arenă. Să aveți o seară frumoasă. La revedere!